Salut, băieții! Astăzi vreau să fac trade-uri cu voi. Trade-uri, adică schimburi pe car parking de mașini. Eu caut mașina asta. Uitați-vă, pe asta o caut. Uitați, mașina asta o caut. Dar să fie și crom, da? Cu designul ăsta. Și ofer așa. Asta, care are smoke. Hai să vedeți care are smoke. Are toate clanșările deblocate. Hai să facem ceva cu ea. Un drift așa. E mașină de drifturi oricum. Dacă vedeți, e o mașină de drifturi. Uitați. Are smoke, da? Are smoke. Uitați. Ia uitați ce a lăsat în urmă. Are smoke. Toate au smoke. Toate au smoke ale mele. Toate au smoke. Bine, nu prea toate care are chrome. Am aproape toate mașinile chrome. Cam multe designuri. Și alea nu au, că pentru că nu pot să-i pun smoke. Dar au toate clanșoarele deblocate. Avem asta Pokémon. Cred că o are mult pe aia. Asta așa. Asta. Asta are clanșoarele deblocate, uitați. Vedeți? Uite. Îl punem pe asta. Da, acum nu se mai vede cromul, bă! Am intrat și ieșim. Ca să se vadă cromul. Haide. Să vă arăt ce mai am. O am pe asta. Ce are? Asta e crom, da? Crom. Îmi place mult cromul ăla. O am pisicuța asta. Bă, să e pe limba ei pitbull. Deadpool. Da, bă. Șmecher. Am Cadillacul ăsta, Anonymous. Toate-s de poliție oricum. Am hack, fraților. Lamborghini Joker. Smart Ocean. Da, de poliție. Toate clasările deblocate. Tot ce am zis. Mordecai are toate clasările deblocate. Eu ăștia că fac lecții online și mi dau mesaj. Avem așa. Hai să vă arăt ce mai rar. Să vă arăt ce mai rar. Da? Uitați, ăsta, dacă vă interesează Monster, așa. Asta are un design. Cât de cât ok. Da. Deci dau la trade. Asta e Gumball, pumpadiu. Da, Gumball Chrome. M4 ăsta. Da. 6-9. 6-9. Se găsește greu. Prea greu, frate, pe asta. Haide, mă, lăsați-mă. Anonymous. Anonymous, Iron Man. Mustang. O avem Deadpool, bă, ca un marshmallow. Și asta ar fi ok dacă aveți marshmallow. Pe asta o am Mickey Mouse. O dau și pe asta la trade. Dacă îmi dați mașina care v-am arătat eu pe care vreau. M6. Cu Finn și Jake. Vedeți? Șmecher de poliție. Asta e cron cu bug vizual. Dacă vreți o să vedeți pe mapă. Îmi facem trade-uri. Dar trebuie să aveți versiunea nouă 4.6.1. Dacă nu aveți, nu mergeți să facem trade. Adică schimb. Asta crom cu design. Cu orecheatul ăsta, nu știu cum îl cheamă. Luffy. Da, orecheatul. Avem X6 Ocean. Da. Mai păseară puțin. Ai, 5. Stați-mă și eu aici și mergem. Anonymous Ocean. Avem și Mercedes ăsta. Bă, ce? Așa șmecher. Iron Man Chrome. E cron cu bug vizual și asta. Și e și cu Iron Man. Asta e cea mai șmecheră. E cron cu bug vizual. Adică o vedeți doar voi pe mapă. Dexter.
Venom. Îmi place asta. Pe asta putem să iau PUBG, dar îmi place mai mult așa pentru că este cu design peste tot, adică are design peste tot, uitați-vă. Aici design, deci aici are design, da? Aici are design. Mare design aici. Și design aici, uitați. Vedeți? Are design peste tot. Și e și Chrome cu bug vizual. GTR Chrome cu bug vizual. L-am Chrome. L-am Chrome, dar cu designul ăsta l-am. Da, și e Chrome cu bug vizual. Îl vedeți pe mapă. Șmecherul ăla. Urus, Mordecai. Urusul aș vrea la Casa de Papel, dar să fie bine făcut. Nu mai vreau Mordecai, m-am plictisit de el. Chiar dacă este rar. Acum nu prea mai este. Asta e Chrome cu bug vizual, uitați la roți. Uitați-vă la roți. Scooby-Doo. E Chrome, da? Deci e Chrome. Uitați. Scooby-Doo. Uitați pe Scooby-Doo acolo. De poliție. Rolls Royce ăla. Da, bă, ce am făcut? De aici. Da, n-a design pe asta, las că fac eu de design. Pe asta nu l-am. Bugatti Chrome cu bug vizual, uitați-vă la roți, că se schimbă cu... Da, și asta tot cu bug vizual, nu știu cum se pare că la asta nu se schimbă cu roți. Deci am multe designuri, dar mi-e lene să vă arăt tot. Pentru că durează mult, deja avem 7 minute de când filmăm Range Rover-ul ăsta. Îl am așa. Da. Și asta e aia care o caut eu, cum am arătat la din aia. Hulk. Da. Bun. Chrome cu bug vizual. Și cu design. Da. Șmecher. Audi RS4. Pornhub. Audi iar. Ocean. M2. M2-ul nou. M2-ul nou cred că îl preferați voi. Este Chrome și cu design Joker. Uitați-vă la el. Deci e foarte șmecher. E foarte șmecher, da? Hai băieți, vă las. Să-mi dați mesaj în comentarii. Cine vrea să facă trade cu mine dacă are mașina asta. Altfel nu fac alt trade. Sau dacă are mașini mult mai rare. Deci fac trade cu mașina asta. Dar să fie și Chrome. Hai. Salut. Vă las, dați și voi un like dacă vreți. Eu pe ăsta l-am pus să facem trade-uri. Nu pentru like-uri, nu pentru abonări. Bine, dacă vreți voi. L-am pus să facem trade-uri. Dacă vreți. Caut doar mașina asta. Atât. Hai. Vă las.